Există o imagine clasică din filmele science fiction, cred că știe toată lumea momentul ăla. Un personaj se apropie de un panou pe o navă spațială, comandă o ceașcă de ceai fierbinte sau, o piesă super complexă pentru motor și mașinăria aia pur și simplu o materializează din aer în câteva secunde. Fără efort, fără să aștepte absolut deloc. Da. Exact, da, fără așteptare. E o magie absolută și cumva, privită din exterior, printarea 3D din viața reală este adesea percepută fix prin lentila asta. Adică oamenii se așteaptă să bage o simplă fotografie într-o cutie luminoasă și la celălalt capăt să iasă instantaneu un obiect fizic perfect. Ar fi minunat, dar... Ar fi, da. Dar când vine vorba de realitatea tehnică, e bine, magia aia are un cost matematic și operațional destul de brutal. Ceva ce clienții de obicei nu prea văd. E o deconectare foarte interesantă aici. Adică trăim în era asta a gratificării digitale, unde o comandă pe telefon îți rezolvă orice problemă. Dincolo de fascinația asta de a vedea un obiect cum crește din nimic, tehnologia e susținută de niște mecanisme complet nevăzute și super complexe. Păi, fix mecanismele astea vrem noi să le scoatem la lumină astăzi în această analiză aprofundată. Și ne bazăm pe un ghid foarte detaliat, publicat de cei de la printează3d.ro. Un ghid foarte bun de altfel. Chiar este. Iar scopul explorării noastre e să răspundem nevoilor a două tabere total diferite. În primul rând, o facem pentru clientul obișnuit. Omul care are nevoie de o piesă și pur și simplu nu înțelege de ce nu poate primi un preț pe loc, dintr-o privire. Da, acel faimos cât costă. Exact. Vrem să decodificăm de ce costul final implică mult mai mult decât acei câțiva lei dați pe material. Și apoi, după ce lămurim asta, schimbăm un pic perspectiva. Ne uităm prin ochii unui viitor antreprenor. Pentru cineva care, vrea să înceapă o afacere pe cont propriu cu o singură imprimantă. Acolo o să extragem matematica pură a supraviețuirii în industria asta. E o abordare excelentă, pentru că, sinceră să fiu, cele două perspective sunt super interconectate. Adică frustrarea clientului legată de preț și dificultatea pe care o are antreprenorul să rămână profitabil, ambele au exact aceeași rădăcină. Care e... O neînțelegere totală a procesului de fabricație aditivă. Da, are sens. Păi, hai să pornim de la cea mai banală interacțiune, care e și punctul maxim de fricțiune. Situația e clasică. Cuiva îi se rupe, să zicem, o clemă de la un aspirator. Sau un suport de la bicicletă, da. Exact, orice chestie de plastic. Omul pune bucățile pe masă, face o poză cu telefonul, o trimite pe e-mail la un atelier de printare și pune o întrebare care, în capul lui, e 100% logică. Cât mă costă să faceți piesa din poza asta? Și urmează refuzul. Da. În loc de preț primești un mesaj de genul nu putem estima, ne trebuie modelul 3D. Și normal că din perspectiva clientului pare că atelierul respectiv pur și simplu nu are chef să muncească. Păi da, e o reacție absolut firească pentru cineva obișnuit cu comerțul tradițional. Dar aici intervine o diferență uriașă între cum interpretează ochiul uman o imagine și cum o face o mașinărie cu comandă numerică. Noi vedem poza cu clema ruptă, recunoaștem obiectul, deducem cam cât de mare e, da? Exact, facem o estimare vizuală, dar o fotografie bidimensională. Un obiect de 5 cm poate să arate identic cu unul de 15 cm într-o poză macro. Dacă nu ai un element de referință, un bănuț, o riglă... Ești tor, practic. Exact. Mai mult, poza nu-ți dă absolut nicio informație despre structura internă. Nu vezi grosimea pereților, nu vezi unghiurile ascunse. Deci a estima un cost fizic doar dintr-o imagine e pur și simplu o ghicitoare. Ca să fac așa o analogie din viața reală, e ca și cum cineva i-ar arăta unui constructor o poză de pe net cu fațada unei case superbe și îl întreabă pe loc cât mă costă să ridic fix casa asta. Da, perfect analogia. Păi, constructorul nu are planurile de arhitectură, nu știe dacă solul are nevoie de o fundație specială, habar nu are ce structură de rezistență e în pereți, e fizic imposibil să dea un preț doar privind fațada. Ei bine, în printarea 3D, planul ăla arhitectural detaliat e fix modelul 3D. Fără el, sau fără piesa fizică pe care să o măsori manual cu un șubler și să o recreezi digital, nu ai de unde să pleci. Imprimanta e doar o mașinărie oarbă. Ea nu știe ce e aia o clemă.
Corect. Tot ce procesează ea e un set enorm de coordonate matematice. Și aici intervine software-ul ăla esențial, numit Slicer. Slicer, adică feliator, cum ar veni. Da, exact cum îi spune și numele, preia modelul 3D și îl taie virtual în sute sau chiar mii de straturi foarte subțiri orizontale. E ca o scanare RMN, dar pentru un obiect de plastic. Aha. Software-ul calculează la milimetru traseul pe care trebuie să-l facă duza pentru fiecare strat în parte. Și de acolo generează un fișier numit G-code. Aceea e harta mașinăriei. Și abia atunci știi costul. Abia în momentul ăla. După ce procesarea digitală s-a terminat, programul îți spune exact, uite, consumi atâția metri de filament și, cel mai important, va dura atâtea ore. Și timpul, până la urmă, e unitatea de măsură pentru tot procesul. Doar că, știi cum e, oamenii nu au timp. Nu vrea nimeni să trimită un e-mail cu un fișier, să aștepte o zi întreagă până un inginer îl bagă în Slicer, doar ca să afle la final că prețul e peste bugetul lui. Absolut, e frustrant. Și aici mi se pare genială soluția celor de la Printează3D.ro. Ghidul menționează că i-au dezvoltat un calculator de preț complet automatizat. Deci au pus zeci de servere să facă munca acelui slicer direct în fundal. Da, e o tehnologie foarte tare. Încarci fișierul 3D pe site, serverul analizează geometria instant, calculează timpul, materialul și îți dă cotația pe loc, adică scap complet de așteptarea aia prin e-mail. E o automatizare care rezolvă un blocaj logistic imens pe piață. Clar. Dar aici recunosc că am o mică dilemă. În ghidul lor tehnic insistă foarte mult că, deși au serverele astea rapide care dau prețul instant, e absolut obligatoriu ca înainte de printare un operator uman să valideze manual fișierul. Păi, dacă serverul generează acel G-code perfect, de ce mai pui un om să verifice? Nu e o muncă dublă degeaba? Pare așa, dar automatizarea e doar o unealtă de calcul. Nu e o garanție fizică a calității. Problema majoră nu e la serverul lor, ci la calitatea fișierelor 3D pe care le descarcă și le încarcă utilizatorii. Cum adică? Păi, un fișier digital poate fi calculat matematic, dar fizic să fie pur și simplu imposibil de printat. De exemplu, poți să ai un model cu suprafețe nerezolvate topologic. Stai un pic. Suprafețe nerezolvate topologic. Gata, m-ai pierdut. Sună curs de matematică avansată la facultate. Pe românește, ce înseamnă asta mai exact? Scuze, da. Pe românește înseamnă că fișierul are o gaură sau o eroare de design pe care nu o vezi cu ochiul liber din prima. Programul detectează un perete exterior care pur și simplu se termină neant sau pereți care se intersectează, dar nu au o grosime reală. Și ce se întâmplă? Păi, serverul calculează volumul, îți dă prețul, totul pare ok. Dar când imprimanta începe efectiv treaba și ajunge la zona aia eronată, se blochează logic, nu știe ce să facă. Așa că începe să arunce plastic topit în aer, creând ceea ce noi numim cu umor negru monstrul de spaghete. Aoleu! Da, o masă încălcită de filament total ruinat. Ochiul uman, în schimb, dacă se uită la modelul secționat, vede anomaliile astea în câteva secunde. De asta validarea manuală e plasa de siguranță. Previne eșecul fizic al utilajului. Are perfectă logică acum. Și cumva discuția asta ne duce direct la a doua mare barieră de comunicare dintre client și atelier. Clientul primește cotația, fie instant, fie de la operator, vede prețul final și zice: băi, stai puțin, 1 kilogram de plastic e 100 de lei. Piesa mea are 10 grame. De ce îmi cer 50 de lei pe o piesă unde plasticul face maxim 1 leu? Asta e o eroare fundamentală de logică economică. Nu. E ca și cum ai merge la un restaurant cu stele Michelin, îți vine nota și tu evaluezi prețul punând pe cântar o mână de cartofi cruzi și o bucată de carne nefăcută. Exact. Adică ignori complet expertiza bucătarului, zecile de mii de euro băgate în cuptoare profesionale, energia consumată, chiria. O paralelă absolut perfectă. În printarea 3D, materialul brut e echivalentul acelor cartofi cruzi, exact cum ai spus. Valoarea reală vine din manoperă, din utilaje și, foarte important, din asumarea riscului. Păi hai să detaliem puțin munca asta nevăzută. Ce se întâmplă dincolo de plastic? Înainte să apeși butonul de start, inginerul trebuie să decidă cum orientează piesa pe platformă. Și nu e o chestie de estetică. Printarea 3D creează piese anizotrope.
Adică rezistența lor depinde de direcția în care au fost depuse straturile. Gândește-te la fibrele lemnului. Dacă tai în lungul fibrei, lemnul se despică super ușor. Dacă tai perpendicular, e mult mai dor. Așa. La fel e și cu straturile de plastic. Dacă acea clemă de care vorbeam la început e printată cu straturile orientate greșit, o să pleznească la prima forțare mecanică, iar timpul inginerului de a gândi mecanica asta se plătește. Și bănuiesc că munca nu se oprește când e gata printarea, adică piesa nu iese direct în țiplă bata de curier. Nici pe departe. Urmează postprocesarea, care e o muncă integral manuală. Ai structurile de suport, adică acel plastic printat în plus doar ca să susțină părțile suspendate ale piesei în timpul printării. Schelele alea cum ar veni. Exact. Ele trebuie înlăturate cu extrem de multă grijă, cu cleștișori, cu bisturiul, ca să nu zgâri suprafața piesei. Apoi, piesa se curăță, se măsoară, se inspectează și abia apoi o ambalezi. E timp uman acolo, iar timpul uman e scump. Pe lângă munca fizică a omului, am văzut în materialele studiate că există un cost foarte mare și ascuns legat de utilaj în sine, uzura. Oamenii văd o imprimantă 3D pe birou și o tratează ca pe un aparat de cafea. Da, o pornești și aia e. Da, doar că vorbim de mașinării care topesc plastic la 250 de grade Celsius și își mișcă motoarele în continuu timp de 20 sau 30 de ore. E o frecare enormă. Duzile de alamă se tocesc fizic, ghidajele din interior se degradează termic, curelele se lasă. Totul trebuie întreținut sau înlocuit constant. Deci, practic, prețul acelei cleme de 10 grame conține și o mică fracțiune din viitoarea duză de schimb. Exact așa funcționează amortizarea. Dar mai e ceva și mai puțin înțeles de public. Riscul operațional pe care și-l asumă atelierul. La ce te referi mai exact? Gândește-te la o piesă complexă care se printează în 20 de ore. Totul merge șnur, dar la ora 19 ai o mică fluctuație de temperatură pe platformă. Piesa se dezlipește 1 milimetru, duza o lovește în plin, o dărâmă și în ultima oră imprimanta face acel monstru de spaghete de care râdeam mai devreme. Și clientul ce pățește? Clientul nu pățește nimic. El nu e facturat pentru eșec. El plătește doar pentru piesa perfectă pe care o primește la final. Wow, deci atelierul trebuie să absoarbă costul acelei zile pierdute, plus plasticul aruncat, plus curentul consumat degeaba. E o presiune enormă. Odată ce înțelegi toată infrastructura asta de costuri, munca de pregătire, riscurile, uzura, curentul, piesa aia de 50 de lei începe să pară o afacere destul de cinstită, nu? Ba chiar una la limită uneori. Păi fix asta mă face să mă uit acum din tabăra cealaltă. Dacă riscul e așa mare și uzura așa rapidă, cum reușește un viitor antreprenor, cineva care pleacă la drum mâine cu o singură imprimantă pe birou, să nu dea faliment din prima lună? Matematica pe care o prezintă ghidul mi se pare absolut nemiloasă. Este foarte nemiloasă pentru că taie tot entuziasmul ăla antreprenorial și te lasă doar cu niște date super reci. Și aici ghidul aduce un concept foarte dur. Pragul critic de supraviețuire. Pragul de supraviețuire. Da, adică nu vorbim despre cât trebuie să cer ca să-ți iei mașină scumpă, ci sub ce tarif orar ești matematic condamnat la faliment. Și avem niște cifre concrete aici. Baza de calcul pentru supraviețuire pornește de la salariul minim brut proiectat pentru iulie 2026, care e de 4.325 de lei. Că o afacere legală trebuie să plătească brutul cu taxele la stat, nu doar netul în mână. Corect, taxele te omoară primele. Dacă raportăm suma asta la cele 248 de zile lucrătoare dintr-un an, într-un regim clasic de 8 ore pe zi, obținem o primă cheltuială. Apoi adăugăm o chirie destul de modestă, să zicem 350 de euro lunar, și un minim absolut de cheltuieli de regie, acel overhead, cam 100 de euro pe lună pentru un contabil, curent electric, abonament la internet. Și dacă sintetizezi toate costurile astea fixe lunare și le împarți la numărul de ore lucrătoare, îți dă un cost operațional de bază de aproximativ 40 de lei. Pentru fiecare oră în care acea singură imprimantă merge. Da. Asta înseamnă că într-o zi standard de 8 ore trebuie să încasezi minim 320 de lei. În absolut fiecare zi, lună de lună, doar ca să plătești chiria, contabilul și să-ți dai ție salariul minim. Aici aș putea să joc eu rolul antreprenorului entuziasmat și naiv, să zic,
Super, gata, am rezolvat ecuația, îmi pun tariful fix la 40 de lei pe oră pe site, o să am comenzi 8 ore pe zi, sunt pe linia de plutire, banii intră, salariul vine, afacerea e un succes. E o capcană în care cad foarte mulți la început. Se face o confuzie gravă între supraviețuire și sustenabilitate. Aha, Un tarif care abia ți acoperă cheltuielile curente înseamnă profit zero. O imprimantă 3D are o durată de viață competitivă cam de maxim 2 ani. După 2 ani, fie e depășită tehnologic, fie e uzată mecanic definitiv. Păi dacă tu nu faci profit, de unde mai scoți bani să ții alt utilaj peste 2 ani? bună întrebare. Profitul, adică suma pe care o adaugi peste acei 40 de lei pe oră, e de fapt oxigenul. E singurul lucru care îți permite să scalezi, să iei aparatură nouă sau să treci prin lunile alea de vară când poate nu ai comenzi deloc. O afacere la pragul de supraviețuire, sincer, e doar un loc de muncă super prost plătit, plin de stres pe care ți l-ai creat singur. Mamă, ce perspectivă sumbră, dar corectă. Și, din câte am înțeles, nici măcar nu poți aplica trucul ăla de a lăsa mașinăria să meargă noaptea singură. Că e iluzia asta pe internet, știi? Venit pasiv cu imprimanta 3D. O pornești la culcare, dormi bine și dimineața ai piesa gata să o vinzi. E o iluzie, dar una extrem de periculoasă. Vorbim de echipamente care țin niște rezistențe termice la peste 200 de grade. Ai componente în mișcare. Din motive evidente de siguranță la incendiu, nu le lași nesupravegheate în sufragerie în timp ce dormi. Și dacă ia foc, ai pierdut tot. Pe lângă foc, mai e și monstrul de spagete. Dacă piesa se dezlipește la 2 dimineața, mașina va pompa filament în gol până la 8 dimineața când te trezești tu. Îți distruge material, îți avariază componentele și nu există un senzor magic care să oprească dezastru automat la modelele de buget. Deci prezența umană e obligatorie, ceea ce limitează enorm un antreprenor solitar la cele 8-10 ore în care e treaz și la birou. Limitarea asta ne duce perfect la ultimul mare subiect. Diferența aia uriașă de eficiență între a face o singură piesă la comandă și a face 1000 de bucăți. Pentru a explica fluctuația asta de costuri, ghidul folosește, cred, cel mai bun exemplu posibil. Faimoasa bărcuță 3D Benchy. Clasicul Benchy. Da. Pentru oricine ne ascultă și nu știe, e un fișier de test, o barcă mică, de vreo 6 cm lungime, folosită peste tot în lume ca să calibrezi imprimantele. Durează cam 40 de minute să o faci și mănâncă 12 grame de plastic. O chestie mică și simplă. Așa. Dar cifrele din ghid mi-au atras atenția imediat. Pe platforma printează3d.ro, prețul standard pentru o singură barcă e de 15 lei și 80 de bani. Dar, dacă o comanzi într-o serie mare de sute de bucăți, prețul scade direct la 8 lei și 30 de bani. Pe de altă parte, dacă vrei aceeași barcă în regim de urgență maximă, prețul explodează la 23 de lei și 70 de bani. E fix același obiect, dar ai 3 realități financiare total diferite. E studiul de caz perfect ca să înțelegi mecanismul din spate. Diferența asta de prețuri nu e ceva arbitrar sau o schemă de marketing. Reflectă fix logica fizică a timpului și a intervenției omului. Dacă luăm prețul de volum, cel de 8 lei și 30 de bani, cum poți să reduci prețul la jumătate? Păi din optimizare și din amortizarea timpilor morți. Păi stai să văd dacă intuiesc mecanismul. Când fac o singură barcă, eu ca operator trebuie să preiau fișierul, să-i fac felierea digitală în slicer, să-l pun pe card, mă duc la imprimantă, curăț platforma, pornesc încălzirea care durează vreo 10 minute, nu? Cam așa. Așa. Abia apoi începe printarea aia de 40 de minute. Apoi aștept să se răcească și desprind piesa. Tot efortul ăsta al meu și timpul de încălzire cade pe umerii unei singure piese. Dar dacă clientul cere 100 de bărci? Totul se schimbă. Intervenția ta umană, per bucată, devine nesemnificativă. Inginerul taie fișierul o singură dată pentru toate 100. Nu printează câte una, logic. Așează pe o singură platformă, poate 20 de bărci deodată. Aha. Parat. Vii o singură dată la 4 ore ca să golești patul. Astfel, timpii morți scad drastic. Economia de scară își spune cuvântul și de-aia prețul scade atât de mult, dar firma tot are profit. E logica de bază a producției de serie. Dar saltul ăla la 23 de lei pentru urgență, asta e doar o taxă pe graba clientului, nu? Că nu văd de ce ar costa mai mult tehnic. Ba da, este absolut o taxă justificată.
Nu e o penalizare. Când cineva vrea ceva urgent, atelierul trebuie să oprească sau să amâne tot fluxul existent. Înseamnă că pui un operator să lase baltă ce făcea și să valideze instant acel fișier. Poate trebuie să cureți forțat o imprimantă care era încărcată cu alt material sau altă culoare. Toată reconfigurarea asta dă peste cap producția celorlalte comenzi și generează alți timpi morți. Prețul la premium absoarbe ineficiența pe care o induci tu temporar în atelier. Extraordinar. Și mai era ceva fascinant legat de producția de volum, un concept design for manufacturing, optimizarea designului. Adică nu iei pur și simplu fișierul brut să-l multiplici. Acolo e magia inginerilor. Era un exemplu cu o carcasă pătrată. Dacă are un acoperiș perfect plat deasupra, imprimanta nu poate să toarne plastic în gol. Așa că o să construiască la interior, sub el, un schelet de suport pe care să se sprijine tavanul ăla. Și scheletul ăsta mănâncă material, durează ore întregi să fie printat și mai pui și omul să-l rupă manual cu cleștele după aia. Bani aruncați pe fereastră. Exact. Dar dacă un inginer inteligent vine și modifică un pic designul, transformă tavanul ăla plat într-o formă de piramidă, înclinată la 45 de grade, brusc, imprimanta poate construi treptat, fără absolut niciun suport de desubt. Poate salvezi o oră la o singură piesă. Iar când multiplici ora aia cu 1000 de bucăți? 1000 de ore salvate. Exact. De fapt, acolo e adevărata marjă de profit a afacerii. În deciziile alea de inginerie, nu în suprataxarea filamentului. E o sinteză perfectă. Asta e diferența între un simplu deținător de imprimantă și un adevărat strateg de producție. Printarea 3D la nivel comercial înseamnă să optimizezi timpi, temperaturi, geometrii, să înțelegi că cel mai scump lucru din atelierul tău nu e rola de plastic, ci timpul de procesare și expertiza de a evita eșecurile. Wow! Deci, o analiză care ne-a pus lucrurile într-o lumină complet nouă. Am plecat de la o poză banală cu o clemă de aspirator ruptă și am ajuns la concluzia că printarea 3D e de fapt un echilibru extrem de fin între matematică, operare mecanică și, e bine, rigor dure de business. Cam așa e. Da, de aia oricine ne ascultă trebuie să înțeleagă că un simplu mesaj pe net nu va înlocui niciodată analiza unui model 3D valid. Și de aia plasticul ieftin se transformă într-o piesă aparent scumpă, pentru că el absoarbe de fapt toată munca, riscul și cunoștințele acestui sistem. Și, sincer, tot mai complexitatea asta mi-arată cât de valoroase sunt uneltele precum calculatorul automat făcut de cei de la printeaza3d.ro. Pentru că ele ascund toată matematica asta infernală și toate variabilele sub o interfață simplă. Pac, ai cotația instant pe un ecran, în loc să schimbi 7 mail-uri o săptămână întreagă. E dovada clară cum digitalizarea își rezolvă singură propriile blocaje de comunicare. Însă, știi, dacă mă distanțez puțin și mă uit la imaginea de ansamblu a tot ce am discutat noi aici, mie mi-apare o temă de reflexie mult mai profundă. Sunt curios despre ce e vorba. Păi, noi am stabilit foarte clar azi că bucata aia de materie fizică, plasticul în sine, e practic nesemnificativă în ecuația valorii. Da, costă 1 leu. Exact. Costul real și valoarea reală stau exclusiv în codul digital care dictează mișcările mașinăriei, stau în arhitectura invizibilă a piesei și în expertiza inginerului. Și mă întreb, oare ne îndreptăm cu viteză spre un punct în istorie în care însăși concepția noastră despre materie se va schimba total? Cum adică? Să nu mai conteze din ce sunt făcute lucrurile? Fix asta. Un viitor în care valoarea obiectelor fizice pe care le ținem în mână nu va mai rezida absolut deloc în materialul brut, ci pur și simplu în sclipirea de inteligență a codului informatic care le-a dat naștere. O trecere definitivă a valorii de la atomi. Wow! O schimbare totală de paradigmă. Să ții în mână un obiect fizic a căruia valoare e exclusiv intelectuală și digitală. E un gând care te cam zguduie puțin, sincer. E o temă excelentă de lăsat deschisă pentru a fi aprofundată individual de către oricine ne ascultă. Noi ne oprim aici. Să rămânem cu acest gând. Printează viziunea fără niciun defect. Încarcă fișierul, vezi prețul pe loc, fără să aștepți, fără să joci la noroc. Printează 3D.ro. Viteza e reală, de la digital la viață fără nicio greșeală. Strat după strat, noi aducem soluția. Strat după strat, se schimbă evoluția.
Gata!